În 1893, în antica movilă Nippur, din sudul Irakului, arheologii au scos din pământ o tăbliță de lut care rămăsese îngropată timp de aproape 4000 de ani. Tăblița era fragmentară, cu marginile rupte, cam de mărimea unei palme adulte. Suprafața sa era acoperită de marcaje în formă de pană, cu scriere cuneiformă presate în argila umedă înainte de a se întări sub soarele mesopotamian. Când cercetătorii au tradus-o în sfârșit, 10 de ani mai târziu, au descoperit ceva neașteptat. Textul nu era un mit sau un imn, era o înregistrare. O înregistrare a ceea ce s-a întâmplat după ce potopul a luat-o pe pământ. O înregistrare a ceea ce au spus zeii. Și mai precis, o înregistrare a ceea ce au făcut în continuare. Tăblița catalogată ca CBS 1673 și acum adăpostită la Muzeul Universității din Pennsylvania, conține porțiuni din ceea ce numim Geneza Eidu, narațiunea potopului sumerian. Dar, spre deosebire de poveștile pe care poate le-ați auzit înainte, acest text nu se concentrează asupra potopului în sine. Se concentrează asupra a ceea ce a urmat, asupra tranziției, asupra momentului în care regalitatea a coborât din nou din ceruri, așa cum se afirmă în text, dar de data aceasta diferit. Lumea antediluviană, lumea de dinainte de potop, funcționase sub un sistem. Lumea post-diluviană avea să funcționeze sub altul. Și iată ce face ca această tăbliță să fie remarcabilă. Nu a fost păstrată accidental, ci intenționat. Preoții sumerieni au copiat acest text, l-au predat în școlile de scribi, l-au arhivat alături de înregistrări administrative, documente legale și observații astronomice. L-au tratat nu ca pe un divertisment, ci ca pe o memorie instituțională, ca și cum s-ar fi întâmplat ceva ce necesita documentație, ca și cum ar fi fost transmis un mesaj care trebuia păstrat de-a lungul generațiilor. În acest video vom examina care a fost acel mesaj, ce au consemnat preoții sumerieni despre plecarea Anunnaki, adunarea divină care, conform acestor texte, odinioară a guvernat direct, dar apoi s-a retras. Vom analiza tăblițe reale cu numere de catalog și locații ale muzeelor. Vom citi ce spun de fapt textele, nu ce susțin popularizării că spun. Și vom explora o întrebare pe care erudiția mainstream tinde să o evite. Ce ar fi dacă acestea nu ar fi fost mituri despre zei, ci amintiri păstrate ale unei tranziții? O tranziție de la un tip de civilizație la altul, de la guvernare divină la autonomia umană, de la dependență la moștenire. Dacă asculți de undeva liniștit, poate din pat, poate din fotoliul tău preferat, ia-ți un moment să comentezi dacă îți place genul acesta de poveste. Ne ajută să înțelegem această comunitate pe care o construim împreună, explorând aceste mistere antice în calmul serii. Tăblița de la Nippur stă în carcasa sa climatizată, acum în spatele sticlei. Suprafața sa prezintă urmele stiloului din trestie care apăsa fiecare semn în lut. Cineva a făcut asta. Cineva care credea că ceea ce înregistra contează suficient pentru a fi păstrat. Cineva care a servit ca martor la ceva ce devenise deja istorie. Și pe 10 de alte tăblițe din diferite orașe și secole diferite apare același model, instrucțiuni, lamentații, liste de regi, cataloage de temple, texte de înțelepciune, toate indicând același moment prag, toate descriind aceeași tranziție. Înainte de a putea înțelege ce au consemnat preoții, trebuie să înțelegem cine erau, de ce țineau înregistrări, cum își vedeau rolul și ce fel de civilizație și-ar însărcina clasa religioasă cu păstrarea cunoștințelor tehnice alături de textele sacre. Arhitectura memoriei, școala scribală sumeriană, Adu Baba, adică literalmente Casa Tabletelor, nu era în primul rând o instituție religioasă. Era o arhivă, un depozit, un teren de antrenament pentru clasa administrativă care urma să conducă civilizația. Tinerii scribi petreceau ani de zile învățând sute de semne cuneiforme, copiind texte standardizate, practicând calcule matematice. Învățau să citească și să scrie atât în sumeriană cât și în adiană.
Studiau precedentele juridice, procedurile medicale, observațiile astronomice și, da, poveștile antice, dar nu ca categorii separate. Pentru mintea sumeriană, acestea erau toate aspecte ale aceluiași lucru, cunoștințe care trebuiau păstrate. Când excavăm casele tabletelor din Nippur și Uruk antice, le găsim organizate cu o precizie remarcabilă. Tablete administrative într-o secțiune, înregistrări ale distribuției cerealelor, repartizării forței de muncă, chitanțe fiscale, tablete tehnice în alta, tabele matematice, măsurători topografice, calcule astronomice, tablete literare într-o a treia, narațiunile epice, imnurile și textele de înțelepciune. Dar iată ce este crucial. Toate sunt depozitate împreună. Toate sunt tratate cu aceeași grijă arhivistică. Instrucțiunile lui Șurup, un text de înțelepciune din jurul anului 2600 înainte de Hristos, se află alături de calculele randamentului agricol. Ei folosesc aceleași standarde de verificare pentru ambele, aceleași practici de arhivă, același sentiment că aceasta era memorie, nu ficțiune. Înregistrare, nu divertisment. Când excavatorii au deschis biblioteca Ashurbanipal din Ninive în secolul al XIX-lea, au găsit mii de tăblițe organizate și catalogate cu grijă. Ashurbanipal, regele asirian din secolul al VII-lea înainte de Hristos, le ordonase scribilor să copieze și să colecteze texte din toată Mesopotamia. Biblioteca sa includea lucrări sumeriene antice traduse în acadiană, adesea cu ambele limbi sunt păstrate în coloane paralele. Caulifonurile de pe aceste tăblițe sunt revelatoare. Adesea afirmă scrise conform originalului, colaționate și verificate. Acesta este un limbaj de arhivă, un limbaj de autentificare, limbajul oamenilor care tratează aceste texte ca documentație verificată, nu literatură creativă. Printre colecția lui Ashurbanipal se numără mai multe copii ale epopeii Atrasis, care descrie crearea umanității și potopul, mai multe copii ale mitului Adapa, care descrie unul dintre cei 7 înțelepți antideluvieni care au adus cunoștințe umanității. Epopeea creației Anuma Elish inventariază procedurile rituale, toate păstrate împreună, toate autentificate, toate tratate ca cunoștințe care nu trebuie pierdute. Această cultură orientată spre arhivă, această conservare obsesivă ne-a creat o problemă de interpretare. Când o civilizație păstrează cu grijă relatările consiliilor divine ale zeilor care merg printre oameni, ale regilor antideluvieni cu o viață imposibil de lungă, ale unui potop catastrofal, ale unei reorganizări fundamentale a guvernării cosmice și păstrează aceste relatări folosind aceleași standarde de documentare pe care le folosesc pentru înregistrările istorice verificate, ce facem cu asta? Îl respingem complet ca mitologie? Îl acceptăm literal? Sau ne întrebăm o altă întrebare? Ce fel de memorie istorică ar putea fi păstrată în textele pe care înșiși păstrătorii de arhive le tratau ca amintire? Sumerienii și-au construit civilizația pe malul râului Eufrat, în ceea ce este acum sudul Irakului. Până în anul 4000 înainte de Hristos, ei dezvoltaseră scrierea, arhitectura monumentală, sistemele complexe de irigații, planificarea urbană, codurile legale, școlile și o înțelegere sofisticată a matematicii și astronomiei. Au creat prima literatură din lume, primele legi, primele orașe și au atribuit toate acestea explicit, în mod repetat, tabletă după tabletă, instrucțiunilor primite de la Anunnaki, adunarea divină venită din ceruri, care a stabilit regalitatea, care a propovăduit civilizația. Și apoi, conform acelorași înregistrări păstrate cu grijă, Anunnaki s-au retras, nu brusc, nu într-un singur eveniment, ci într-o tranziție marcată de potop, o tranziție de la guvernare directă la autoritate delegată, de la prezență constantă la supraveghere de la distanță, de la dependență la moștenire. Textele descriu această tranziție din mai multe unghiuri. Liste de regi care arată o schimbare în durata domniei,
texte de lamentări care descriu zeii care își abandonează templele, literatură de înțelepciune care învață luarea autonomă a deciziilor, inventare ale templelor care cataloghează instituțiile lăsate în urmă și texte de creație care explică scopul inițial al umanității și ce s-a întâmplat când acest scop s-a schimbat. Luate împreună, aceste texte păstrate de-a lungul secolelor, copiate și recopiate de scribi care își considerau munca ca o datorie de arhivă, formează un model. Un model care sugerează că preoțimea sumeriană păstra ceva ce credea că este adevărat. O amintire a transformării, o înregistrare a ceea ce s-a spus și s-a făcut înainte ca transformarea să devină completă. Care a fost acel mesaj? Ce au înregistrat preoții ca instrucțiuni finale înainte de retragerea divină? Pentru a răspunde la această întrebare trebuie să ne întoarcem la început, la momentul în care, conform textelor, sistemul a fost stabilit pentru prima dată, când regalitatea a coborât din ceruri. În muzeul Asholian de la Universitatea Oxford se află unul dintre cele mai remarcabile obiecte care au supraviețuit din lumea antică. Se numește prisma Weld Blundell, numărul de catalog WB444. Este o prismă de lut de aproximativ 20 de centimetri înălțime, cu 4 laturi plate, fiecare acoperită cu coloane îngrijite de cun, aproape de scrierea formală. Textul înscris pe această prismă datează aproximativ din anul 1817 înainte de Hristos, deși înregistrează evenimente despre care se pretinde că s-ar întinde pe sute de mii de ani. Aceasta este lista regilor sumerieni. Textul începe cu o afirmație care i-a nedumerit pe cercetători încă de la prima sa traducere. După ce regalitatea a coborât din ceruri, regalitatea a fost în Eridu. Nu după ce oamenii au inventat regalitatea. Nu după ce oamenii s-au organizat în ierarhii. După ce regalitatea a coborât din ceruri, ca și cum ar fi venit de altundeva, ca și cum ar fi fost dată, nu dezvoltată. Epopeea Atrahasis explică de ce există oamenii. Textul începe nu cu umanitatea, ci cu dispute divine de muncă. Cu mult timp în urmă, conform epopeii, Anunnaki, mari zei, i-au obligat pe Agigi, zeii mai mici, să facă muncă fizică, săpând canale, dragând râuri, curățând terenuri, lucrând în agricultură, proiecte de infrastructură, munca de construire a civilizației. Textul descrie această muncă în detaliu. Cărau coșurile de muncă. Coșurile lor de muncă erau uriașe, săpau cursurile de apă, curățau canalele, stabiliseră viața pentru pământ. Timp de 40 de ani, textul specifică faptul că zeii mai mici au făcut această muncă sub supravegherea lui Enlil, zeul furtunilor și al autorității executive. Apoi rebeliunea. Zeii Agigi și-au aruncat uneltele, și-au ars coșurile de muncă, au mărșăluit noaptea la templul lui Enlil și l-au înconjurat. Textul consemnează plângerea lor. Fiecare dintre noi a declarat război. Am pus capăt săpăturilor. Povara este excesivă. Ne omoară. Ceea ce urmează este o întâlnire a Consiliului Divin. Enlil este furios pe rebeliune. Vrea să-i pedepsească pe Agigi. Dar Enki, zeul înțelepciunii, propune o soluție diferită. Va crea o nouă ființă care să facă munca, o ființă nici complet divină, nici complet animală, un hibrid, un muncitor. Textul descrie apoi crearea oamenilor cu o precizie remarcabilă. Enki o instruiește pe zeița Mamănima să amestece argila cu sângele unui zeu ucis, unul dintre liderii rebeli. Sângele divin oferă conștiință, înțelegere, capacitatea de a urma instrucțiuni. Argila oferă forma fizică. Rezultatul, Lulu Adamu, muncitorul primitiv, umanitatea. Textul afirmă explicit scopul, să poarte povara zeilor, să fie eliberați de muncă. Umanitatea a fost creată pentru a efectua munca fizică de menținere a civilizației, astfel încât zeii să se poată concentra pe guvernare, planificare, întreținere cosmică. Aceasta este teologie, da, dar este teologie cu o structură operațională. Descrie un sistem, ființe divine în roluri administrative, ființe umane în roluri de muncă fizică, o ierarhie clară cu responsabilități definite.
și acest sistem, conform mai multor texte, a funcționat generații întregi. Oamenii s-au înmulțit, au construit orașe, au întreținut sisteme de irigații, au recoltat culturi, au făcut ofrande la temple. Zeii supravegheau, îndrumau, primeau roa lor. Sistemul a funcționat, dar apoi ceva s-a schimbat. Epopeea Atrahasis continuă. Omenirea s-a înmulțit cu prea mult succes. Au devenit gălăgioși, perturbatori. Textul folosește cuvântul acadian haburu, un vuiet, o zarvă. Pământul s-a întins. Oamenii au devenit numeroși. Pământul mugea ca niște boi sălbatici. Zeul a fost tulburat de vuietul lor. Enlil le-a auzit zgomotul. S-a adresat marilor zei. Soluția lui Enlil, reducerea populației. El trimite ciumă, apoi secetă, apoi foamete. De fiecare dată, Enki ajută omenirea să supraviețuiască învățându-i contramăsuri, cunoștințe medicale pentru ciumă, tehnici de irigare pentru secetă, pescuit și surse alternative de hrană pentru foamete. În cele din urmă, Enlil decretează un potop, o resetare completă. Consiliul divin este de acord cu asta. Enki îl avertizează pe Atrahasis, supraviețuitorul uman al cărui nume înseamnă extrem de înțelept. Îl instruiește să construiască o barcă, să păstreze stocul de semințe, să-și salveze familia și meșterii. Textul este specific despre ce trebuie păstrat. Toate animalele câmpului, toate păsările cerului, perechile reproducătoare, diversitatea genetică, cunoștințele agricole, fundația pentru reconstrucție. Vine potopul. Textul îl descrie viu. Anunnaki au ridicat torțe, au luminat pământul cu globul lor. Liniștea adusă de un tată a trecut peste cer. Tot ce era luminos s-a întunecat. Apele se ridică. Omenirea este distrusă. Dar aici devine relevant pentru investigația noastră. După potop, sistemul se schimbă. Atrahasis iese din barcă. El face ofrande. Zeii care nu au primit ofrande în timpul potopului se adună în jurul sacrificiului ca muștele. Textul spune că le este foame. Au ratat contribuția umană. Își dau seama că au nevoie de umanitate la fel de mult cum omenirea are nevoie de ei. Se stabilește un nou acord. Textul este fragmentar aici, dar putem reconstitui ce se întâmplă din mai multe surse. Geneza Eridu, o altă narațiune sumeriană a potopului, afirmă că după ce potopul a trecut și regalitatea a coborât din cer, regalitatea era în Kish. Observați formularea coborât din cer. Din nou, ca și cum ar fi restabilit, ca și cum sistemul de dinainte de potop ar fi restaurat, dar cu modificări. Modificările contează. În sistemul post-potop, oamenii nu mai sunt simpli muncitori, administratorii lor, regii lor, preoții lor, scribii lor. Ei mențin infrastructura civilizației, da, dar iau și decizii. Ei guvernează, interpretează, operează cu autonomie. Între timp, zeii se retrag de la supravegherea directă. Ei rămân prezenți în templele lor. Ei comunică prin semne, prevestiri, vise. Primesc ofrande și oferă favoruri. Arheologia templelor din Eridu se potrivește cu cronologia listei regilor. Cele mai vechi straturi de așezări de la Eridu datează dinainte de dezvoltarea scrisului, dinainte de sigiliile cilindrice, dinainte de prima dinastie egipteană. Dacă sumerienii ar fi vrut să indice unde a început civilizația, Eridu era alegerea logică, nu din cauza mitului, ci din cauza unui fapt vizibil și excavabil. Cei fără rege susțin că primul rege al Ulim a domnit la Eridu. Acea regalitate în sine a început acolo, a coborât din ceruri. Și dacă lăsăm deoparte pentru o clipă durata domniei supraomenești și ne întrebăm ce memorie istorică ar putea fi păstrată, obținem ceva interesant. O tradiție conform căreia autoritatea instituțională, regalitatea, preoția, templul și orașul au dat naștere celei mai vechi așezări sambriene cunoscute și apoi s-au răspândit în alte orașe în ordine. Bat Tibira, al doilea oraș menționat, unde au domnit 3 dintre regii antideluvieni. Situl arheologic Tel al-Madinar. Săpăturile sunt limitate, dar descoperirile de ceramică și tăblițe au confirmat ocupația sumeriană până în mileniul al III-lea înainte de Hristos.
Situl se află pe un braț antic al Eufratului, poziționat pentru comerț și agricultură. Lora, al treilea oraș, cunoscut în mod modern ca Sancur, oraș sumerian dedicat zeului soarelui U. Tăblițele excavate confirmă importanța sa în perioada sumeriană timpurie. Cipar și Șerupoc, orașele antideluviene rămase, ambele confirmate arheologic, ambele cu complexe de temple, ambele cu ocupație continuă de-a lungul perioadelor descrise de lista regilor. Acestea nu sunt locuri imaginare, sunt orașe reale cu rămășițe excavabile. Lista regilor păstrează o geografie a locațiilor reale și susține că acestea au fost cele 5 orașe în care regalitatea divină a fost stabilită înainte de potop, 5 centre ale civilizației timpurii. 5 puncte în care, conform memoriei păstrate de preoți, autoritatea a coborât din ceruri și a fost administrată prin colaborare divină umană. Apoi potopul și după un set diferit de orașe, Kish, marile orașe din perioada dinastică timpurie a căror arheologie este bine stabilită, ai căror regi au lăsat inscripții reale, ale căror domnii pot fi verificate prin mai multe surse. Lista regilor păstrează un sistem în 2 faze, o fază mai veche, mai misterioasă, în care regulile erau diferite și o fază istorică mai nouă, care operează sub sistemul pe care îl putem verifica, potopul marcând granița dintre ele. Și aici devine relevant pentru investigația noastră. Potopul este de asemenea locul în care literatura de instrucțiuni se intensifică, unde apar textele de înțelepciune, unde găsim tablete care îi învață explicit pe oameni cum să opereze independent. Instrucțiunile lui Șurupac, textul pe care l-am discutat anterior, provin de la Șurupac, ultimul oraș antideluvian din lista regilor. Textul se prezintă ca instrucțiuni de la ultimul rege antideluvian către fiul său, care va supraviețui potopul. Este structurat ca pregătire, ca transfer de cunoștințe esențiale înainte de o tranziție, înainte de o separare. Dacă am documentat transferul unei instituții, al unui guvern, al unei afaceri, al unui complex de temple, ce am include? Proceduri operaționale, liste de active și responsabilități, instrucțiuni pentru întreținerea sistemelor, protocoale de contact, proceduri de rezolvare a conflictelor. Exact ceea ce găsim în corpusul sumerian de texte instructive și administrative care proliferează după data potopului. Lista regilor sumerieni nu este doar un document curios despre durate imposibile ale precipitațiilor. Este o hartă structurală a tranziției, o declarație înainte și după, un marker care spune că aici este momentul în care a funcționat vechiul sistem. Aici este locul unde s-a schimbat. Aici este noul sistem. Și punctul de tranziție este documentat, păstrat, predat fiecărei generații de scribi. De ce ați păstra acest lucru dacă nu ați crede că documentează ceva real, ceva care explică cum a ajuns civilizația voastră să funcționeze așa cum o face? Doar dacă nu era memoria instituțională a tranziției reale. Preoții care copiau lista regilor iar și iar nu spuneau povești de seară. Ei păstrau documentul fundamental al sistemului guvernamental al civilizației lor. Carta care explica de ce regii umani domneau sub supraveghere preoțească, mai degrabă decât ca încarnări directe ale voinței divine. De ce preoții au interpretat voința divină în loc să o transmită pur și simplu? De ce fusese acordată autonomia? Și dacă regalitatea a coborât odată din cer și apoi a coborât din nou după potop, dar diferit, atunci ceva a fost comunicat la acea tranziție. Un mesaj, un set de instrucțiuni, o predare a responsabilității. Care a fost acel mesaj? Pentru a-l înțelege, trebuie să analizăm de ce au fost creați oamenii în primul rând conform acestor texte. Ce rol trebuiau să joace și ce s-a întâmplat când acest rol s-a schimbat? Povara care a fost ridicată. Lista regilor sumerieni, care consemnează conducătorii de dinainte și de după potop, este păstrată în același format de prismă cu 4 laturi folosit pentru cronicile administrative ale regilor. Acest lucru ne spune ceva important. Sumerienii nu făceau distincția între istorie și mitologie așa cum facem noi. Aveau o singură categorie, înregistrări, lucruri care se întâmplau, lucruri care trebuiau știute, lucruri care nu trebuie uitate.
luați în considerare instrucțiunile lui Sherupak găsite în mai multe copii, în diferite situri și perioade de timp. Textul se prezintă ca un sfat de la regele Sherupak către fiii săi Yusudra, Noe Sumerianul, supraviețuitorul potopului. Instrucțiunile sunt practice. Cum să arezi un câmp, cum să rezolvi disputele, cum să-ți alegi o soție, cum să te comporți în adunare. Acestea nu sunt principii morale abstracte. Sunt îndrumări operaționale, cunoștințe procedurale. Textul se citește ca un manual pentru conducerea unei civilizații fără o supraveghere divină constantă. Un pasaj instruiește: nu ar trebui să cumperi un măgar care se lipește. Îți va despica mijlocul. Nu ar trebui să amplasezi un câmp pe un drum. Partea ta se va pierde. Sfaturi practice despre gestionarea activelor și drepturile de proprietate. O altă secțiune. Nu ar trebui să faci o fântână în câmpul tău. Oamenii îi vor provoca pagube pentru tine. Planificarea infrastructurii, evaluarea riscurilor. Acestea sunt preocupările factorilor de decizie autonomii, nu ale slujitorilor care așteaptă instrucțiuni divine pentru fiecare alegere. Dar apoi textul se schimbă. Discută despre comportamentul adecvat față de zei, respectul cuvenit, ofrandele adecvate. Dar, în mod notabil, nu sugerează că zeii vor interveni personal în deciziile zilnice. Zeii ocupă o sferă separată. Ei stabilesc ordinea. Ei pun sistemul în mișcare. Dar operațiunea zilnică, aceasta este responsabilitatea umană. Acum, instrucțiunile lui Sirach există în copii care se întind pe 1000 de ani. Scribii din diferite orașe, diferite dinastii au continuat să recopieze acest text, să-l predea, să-l păstreze. De ce? Ce a făcut ca acesta să merite munca enormă de copiere manuală pe tăblițe de lut? Vă amintiți că aceasta este înainte de producția de masă? Fiecare tăbliță necesita modelarea lutului, inscripționarea în timp ce era umedă, uscarea sau arderea pentru permanență. Acest lucru era costisitor, consumatoare de timp, făcut doar pentru cunoștințe considerate esențiale. Programa scribală ne spune ce valorizează o civilizație, ce crede că trebuie să știe următoarea generație. Iar programa sumeriană includea, alături de matematică și drept, texte care descriau o lume dinainte de potop în care lucrurile funcționau diferit, în care regii divini domneau pentru domnii imposibil de lungi, în care Anunnaki, adunarea divină, decretau direct soarta. Și apoi, după potop, un nou sistem, regi umani cu o viață mai scurtă, orașe-stat autonome, intermediari preoți mai degrabă decât prezență divină. La Niper, arheologii au găsit manuale standardizate, copii ale acelorași texte folosite în diferite școli scribale. Consecvența este izbitoare. Un student din Ur ar învăța aceleași relatări ale creației, aceleași liste de regi, aceleași instrucțiuni de înțelepciune ca un student din Uruk sau Babilon. Aceasta nu era o variație accidentală, aceasta era programa. Lista regilor continuă apoi să numească conducătorii antideluvieni, regii care au domnit înainte de potop. 8 regi în 5 orașe, iar durata domniei lor este uimitoare. Alulim a domnit în Eidu timp de 28.800 de ani. Aljar a domnit timp de 36.000 de ani, iar Loana a domnit în Badira timp de 43.200 de ani. Numerele continuă în acest model. Domnii care durează 10.000 de ani. Academia tradițională tratează aceste numere ca fiind pur mitologice, reprezentând probabil dinastii mai degrabă decât indivizi. Și aceasta este o interpretare rezonabilă, cu excepția unui detaliu. Textul nu le prezintă diferit față de cum le prezintă regii istorici verificați ulterior. Aceeași prismă care îi conferă lui Alulim o domnie de 28.800 de ani, îi conferă lui Gilgamesh din Uruk o 126 de ani. Același format documentar, aceeași contabilitate rege cu rege, aceleași formule de tranziție. Apoi orașul X a căzut și domnia a fost mutată în orașul Igi. După ce sunt enumerați cei 8 regi antideluvieni,
Textul conține o singură linie crucială. Apoi potopul a cuprins. Ceea ce urmează este un model complet diferit. Regii de după potop au durate de domnie la scară umană, decenii. Ocazional un secol sau cam așa ceva, ceea ce ar putea fi o contabilitate dinastică sau o exagerare, dar nimic asemănător cu numerele antideluviene. Primul rege de după potop, Gure, a domnit în Kish timp de 1200 de ani. Încă supraomenesc, dar în mod semnificativ mai scurt de 28.800. Succesorul său a domnit timp de 960 de ani, apoi 670 de ani. Numerele scad. Până când ajungem la perioade verificate istoric la sfârșitul mileniului al III-lea înainte de Hristos, durata domniei se potrivește cu dovezile arheologice. Textul a trecut de la un tip de contabilitate la altul, dar iată ce contează pentru investigația noastră. Lista regilor tratează potopul ca pe o graniță istorică, un punct de tranziție după care sistemul regal s-a schimbat. Textul afirmă literalmente că, după ce potopul a trecut, regalitatea a coborât din nou din ceruri. Din nou, ca și cum ar fi existat înainte, a fost întreruptă și apoi a fost restabilită, dar de data aceasta diferit. Orașe diferite, regi diferiți, durate diferite ale domniei, reguli diferite. Alte versiuni ale listei regilor sunt și mai explicite. O versiune babiloniană veche din Uruk, catalogată ca dublu, V237, enumeră nu doar regii antideluvieni, ci și ansamblul lor, înțelepții sau consilierii lor. 7 Apkallu au slujit celor 8 regi. Aceștia au nume sumeriene, care înseamnă lucruri precum constructor și legământ al cerului și pământului. Sunt descriși în alte texte ca fiind cei care au învățat civilizația umanității, care au adus legile, decretele sau principiile divine care guvernează realitatea, care au stabilit templele, ritualurile, orașele sacre. Și, în mod crucial, tradiția Apkallu se termină la potop. După potop nu mai există Apkallu, nu mai există înțelepți divini care să învețe direct. În schimb, există preoți umani, scribi umani, administratori umani ai sistemelor stabilite de Apkallu. Modelul este tranziția de la instrucțiunea divină directă la cunoașterea moștenită, de la prezență la memorie, de la dependență la autonomie. Numeroase texte mesopotamiene marchează potopul ca acest punct de tranziție. Geneza lui Areridu, epopeea lui Atrahasis, tăblița C a epopeii lui Gilgamesh descriu potopul ca momentul în care relația dintre zei și oameni s-a schimbat fundamental. Înainte de potop, zeii umblau printre oameni, dădeau comenzi directe, rezolvau probleme, luau decizii. După potop, zeii se retrăgeau în templele lor, comunicau prin semne și prevestiri, aveau nevoie de intermediari preoțești, lăsau oamenii să se guverneze singuri în cadrul stabilit. Lista regilor sumerieni păstrează această tranziție în limbajul dur al documentației administrative. Înainte de 8 regi, domnii imposibil de lungi, supraveghere divină. După regi la scară umană, orașe-stat autonome, administrație preoțească. Lista nu explică de ce s-a schimbat acest lucru. Nu face poveste moralizatoare în legătură cu asta. Pur și simplu consemnează că așa a fost, apoi potopul, apoi așa a devenit. Când găsim același text păstrat în mai multe situri, Niper, Elasa, Babilon, când îl găsim copiat și recopiat timp de peste 1000 de ani inclus în programa standard a scribilor, trebuie să ne întrebăm de ce au păstrat acest text. Ce funcție a avut? O posibilitate. A servit ca memorie instituțională, o înregistrare a modului în care a apărut sistemul actual. O explicație pentru motivul pentru care civilizația funcționează prin agenți umani mai degrabă decât prin intervenție divină. De ce preoții interpretează semnele în loc să primească comenzi directe? De ce regii conduc cu autoritate delegată mai degrabă decât ca zei întrupați? Este o cartă. Cu alte cuvinte, documentația unui transfer de autoritate de la conducerea divină directă la guvernarea umană sub un cadru divin
de la dependență la moștenire, de la copilărie la maturitate.